Dar cum comentez? Dacă sunt numiri rușinoase, domnul Cozer. Știți cum? Măcar ieșeau și spuneau deschis, cum o spuneam eu în campania prezidențială 24, cum spuneam, doamnă Sam, ieșiți și spuneți că vreau o republică prezidențială, vrem să numim procurorul politic. Eu lucrul ăsta nu-l ascundeam niciodată. Că eu decât să imitez concursuri, trebuie un procuror pus rapid în funcție și să-l asumi acest procuror general. Fix așa cum am fost contra ca persoane civile să vie în conducerea SIS-ului și MAI-ului. Republica Moldova nu e gata pentru asta. Pentru un stat european e ok când vine un civil. Dar dumneavoastră înțelegeți cine n-ar veni ministrul civil la interne? Sau vine directorul SIS-ului, domnul Musteață. Adică domnul Musteață, necunoscând absolut nimic în serviciile speciale, este dotat cu și îi dau lui subalterni. El nici nu știe câte grupări au fost și câte sunt acolo. De asta v-am spus, nu sunt de acord cu toate normele și valorile europene.